ne invită să ne bucurăm de ceea ce avem în prezent în acest moment în viața noastră, cu bune, cu rele, cu multe, cu puține, așa cum este. O zi a demnității și a curajului, a verticalizării. Pentru berbeci, o zi valoroasă, mai ales în planul creativității și imaginației. Au nevoie de acestea atât la locul de muncă, cât și în relațiile personale. Taurii, în schimb, acasă, în cămin, alături de familie, simt nevoia să se destindă și își vor dori probabil colțul lor de liniște sau micile lor ocupații, hobby-uri care îi ajută să se simtă bine în intimitate. Pentru gemeni, bucuria stă în conversație, comunicare, informare și ei sunt dornici să schimbe impresii cu cei din jur și chiar să afle lucruri noi, soluții la problemele lor. Pentru gemeni, vorbim de bucurie și de asemenea de putere, mai ales în zona financiară. Reușesc cumva să-și salveze banii sau chiar să facă bani pentru mai departe. Pentru raci este o zi valoroasă de asemenea în plan financiar, o ingeniozitate, creativitate care poate salva sau care poate să aducă la belșug financiar. Pentru lei, pentru că luna se află chiar în semnul lor zodiacal, este o zi a emoțiilor și așa se vor derula și celelalte zile spre lună plină și tocmai de aceea poate sentimentul că le lipsește ceva, că n-au destul sau că vor să se impună, că vor să primească mai mult, este foarte puternic și sunt cam năzuroși. Pentru fecioare este o zi de bucurie și de putere dacă știu să nu se lase afectate de tot felul de mărunțișuri și de aspecte ale vieții de care sunt mai puțin mulțumite în acest moment. De asemenea, merită să se bucure pentru succesul cuiva. Pentru balanță este o zi foarte frumoasă, mai ales dacă o petrec cu prietenii, pentru că de acolo vin aprecierile, susținerile, sfaturile bune. În schimb, scorpionii au o zi de putere mâine, la locul de muncă, dar și în relația personală, au toate motivele să-și impună opiniile și au și susținerea astrală pentru asta, dar trebuie și ei să argumenteze. Pentru săgetători însă se recomandă adevărul și îl pot spune, pot fi chiar apreciați pentru discursul lor, pentru felul în care judecă lucrurile. Totul este să fie sincer și să pună în practică ceea ce spun. Capricornii, în schimb, apreciază succesul altcuiva. Sau poate partenerul de viață vine cu o idee, dorește o schimbare în cuplu și n-au decât capricornii să accepte. Vărsătorii sunt foarte răsfățați mâine, se apropie și ei de lună plină, o simt foarte puternic și tocmai de aceea s-ar putea să fie un pic mai dificil pentru partenerii lor de viață. Dar, în tot cazul, au foarte mult farmec și știu să și-l speculeze. Iar peștii au un aspect foarte creativ, mai ales în plan profesional, în planul muncii și dacă au idei ingenioase, e bine să nu le rateze și să le pună în practică. Mulțumesc mult!